Există 5 motive principale pentru care crinul păcii nu poate înflori. Primul este vârsta plantei. Crinul păcii, pe măsură ce îmbătrânește, încetează să mai facă flori. Crinul păcii poate trăi ani de zile, dar dacă a trecut de un deceniu, este posibil ca planta să fie mult prea bătrână pentru a face flori. În schimb, plantele prea tinere de crinul păcii sunt incapabile să se reproducă. Dacă planta are mai puțin de 2 sau 3 ani, probabil este prea tânără pentru a înflori. Trebuie să aibă aproximativ 2 ani pentru a înflori fiabil. Al doilea motiv, lipsa de nutrienți. Deși crinul păcii nu este un hrănitor greu, are nevoie de nutrienți adecvați. Dacă nu v-ați hrănit sau nu ați replantat crinul păcii de câțiva ani, este posibil ca lipsa de hrană să cauzeze lipsa florilor. Al treilea motiv este lumina scăzută. Un crin al păcii care nu primește lumina de care are nevoie nu va înflori. Aceasta este probabil cea mai frecventă cauză a lipsei de flori la o plantă matură și de asemenea cel mai ușor de remediat. Temperatura. Dacă crinul păcii este expus în mod regular la temperaturi sub 18 grade Celsius, probabil nu va înflori. De asemenea, temperaturile mult prea ridicate va face ca și crinul păcii să nu florească. Un ultim motiv este perioada anului. Crinul păcii nu poate înflori în orice perioadă a anului. Din punct de vedere tehnic, sunt înfloritoare sezoniere și sezonul lor natural de înflorire este între februarie și septembrie.